Înainte de a începe interviul, îmi spuneați că în viața dumneavoastră, din punct de vedere cinematografic, este un moment de sărbătoare. Și eu m-am gândit că am același lucru, pentru că mă gândeam să vă spun că anul 2015 mi se pare că este anul Tudor Corban, cu 2 role principale, plus că filmați în continuare și cam ce părere aveți despre momentul ăsta fericit? E un lucru grozav să aștepți o viață, să te pregătești o viață și tot ce ai visat să ți se întâmple, în primul rând, și să se întâmple într-un singur an. Aș putea să trec în buletin încă o dată de naștere, ca să zic așa, să zicem, nașterea mea cinematografică, cu toate că adevărata naștere cinematografică s-a întâmplat la, să zicem așa, nașul meu, Corneliu Porumboiu. Da. Dar prin cantitatea și poate și prin calitatea lucrurilor întâmplate anul ăsta, cred că este, să zicem așa, anul meu. Cu toate că nu tuturor le-a plăcut ce am făcut, asta, mă rog, asta ține. E anul meu pentru cei care preferă filmele în care au jucat și preferă jocul meu. Pentru că filmele au și contestări. În ceea ce vă privește, nu cred că există contestări. Nu n-am citit și n-am auzit. Toată lumea a fost, ca să spunem așa, în extaz. Vai ce bune roluri, vai ce bun actor, dar acum să nu uităm totuși rolurile care alți debutași prin care eu personal v-am cunoscut pe ecran, Călătorie la oraș mic și A fost sau n-a fost și după aia Lombarților. Adică sunt repere, după părerea mea, importante în filmografia dumneavoastră. Nu merge pe piedele, Nu merge pe piedele, nu merge pe piedele. Nu faceți mână aici la mine, vă învăț meserie și după aia toți plecați la București. 5, 4, 3, 2, 1... Bună ziua, dragi telespectatori și dragi telespectatoare! Sunt bucuros că am avut șansa să lucrez cu regizori foarte bune în momentului, în scenarii bune, dar cel mai mult mă bucur că sunt foarte diverse și mi s-a solicitat variație. Și sunt bucuros că am făcut față la această variație, pentru că eu și în teatru am fugit foarte mult de o canalizare pe un singur tip de rol. Și poate de aici am avut așa un bagaj de instrumente, să zic, pe care l-am folosit și la film. Mă bucură foarte mult când unii oameni îmi spun că nu m-au recunoscut până pe la jumătatea filmului, într-un film sau altul. Mă rog, mai mult la Ferim, ca să zic așa, unde aveam părul mai mare și era mai greu de recunoscut. Dar e un semn de bine. Când apropiații nu mă recunosc, cred că e de bine. Dumneavoastră jucați la Iași, la Teatrul Național din Iași. La ce tip de roluri vă referiți? Că au încercat piesele să vă distribuie, regizorii de teatru să vă distribuie în special? Bine, acum ținând cont de vârstă, acum sunt distribuit pe tați, pe unchi, mă rog, după vârsta pe care o am în buletin. Dar pe parcursul anilor, indiferent de vârsta pe care o aveam, eram distribuit îndeoște spre roluri de personaje negative, da? Ipocriți. Da, da. Dar am evitat să joc o singură tipologie, pentru că simțeam că mă repet, eram și acuzat că, măi, semene rolul ăsta cu celălalt și atunci dădeam seama că trebuie variație din punct de vedere al piesei și al partiturii. Că nu pot juca cum e acum în film, că s-a întâmplat să joc tată. La un moment dat semăna tată dintr-un film cu tată din alte 2-3 filme și am ajuns să le triez, ca să zic așa. Dacă sunt întrebat, vrei să joci tată? Zic, nu, dă-mi bunic, dă-mi altceva. Nu. Pentru că n-am posibilitatea să-mi explorez mijloacele mai departe. Pizda, mă, un popă cu rochii. 10 ani de nenorociri. Fie satana.
De ce facem așa? Că e plin de dragi pe lângă copii. Iată. Să rămână cinstite, părinte. Ce ai pățit? Dincolo de vârstă, personajele pe care le interpretați dumneavoastră sunt personaje solide, personaje puternice, personaje indiferent de diferențele dintre ele, care sunt într-adevăr mari, dar sunt asemenea tip de personaje care duc înainte filmul. Mă refer evident la rolurile principale, pentru că ați jucat și o serie de roluri secundare, dar în rolurile principale duceți în spinare filmul. În sensul ăsta ziceam că faceți personaje puternice și cu anume ambiguități, pentru că asta e frumusețea unui personaj, nu e construit, clădit dintr-o bucată. Da, mi-a plăcut și mi s-a și oferit ceea ce mi-a plăcut. Să joc personaje care nu au o singură tușă, albe sau negre. Îmi plac personajele care conțin foarte multe nuanțe, așa cum e și în viață un om. Pentru că un om nu este bun sau rău, e un melanj. Și chiar dacă scenariul nu mi propunea melanjul ăsta, forțam eu nota, ori mai modificam cu acordul regizorului sau scenaristului, mai modificam puțin din text, ori prin jocul meu vreau să ajung și la alte profunzime ale personajului. Să nu fie o tipologie Stas, ca să zic așa. Ce v-a atras la rolul din Averin? Cum l-ați abordat? Primul rând m-a fascinat scenariul, pentru că explora o lume nouă pentru mine și ca om, nu numai ca actor. Mi-a plăcut că era un scenariu curajos. Mi-a plăcut limbajul de epocă, cu toate că pe parcursul filmului mi-a mâncat sufletul. Era un text livresc. Hălci întregi de text erau luate din cărți de epocă sau scrieri vechi și era greu să fii firesc citind dintr-o carte, practic, și să te manifesti ca un om viu. Dar dincolo de asta, curajul lui Radu Jude de a face un atare film care nu s-a mai făcut în România, cel puțin film istoric, de epocă, în 25 de ani nu s-a făcut deloc. Și m-am bucurat foarte tare că am luat proba, cu toate că nu știam să călăresc, am anunțat, nu știu să călăresc. Am și ezitat să mă duc la probe vreo 2 luni. Și ați învățat să călăriți? Pentru filmul ăsta, da. Și vă place? Încă mi-e frică. Am avut noroc de un cal bun și răbdător care m-a învățat el să călăresc până la urmă. Că am învățat pe mai mulți cai, dar calul de bază al filmului, spun de bază că au fost 2. Calul de bază cu care am filmat cel mai mult a fost profesorul meu de hipism. Ce frumos e! Îți Paștele și Dumnezeu mătii. Radu Jude și cu scenaristul Florin Lăzărescu și-au propus să iasă din apartament. Asta a fost declarația lor și am îmbrățișat imediat ideea asta, că în 25 de ani s-au făcut filme mai mult sau mai puțin minimaliste, dar toate pe bază de apartament. Mișcarea era sufragerie, bucătărie și cam atât. Și curajul ăsta de a ieși din bloc, din oraș, de a ieși din epoca contemporană, cu toate riscurile care se nășteau din treaba asta, a fost un pariu câștigat până la urmă. Dar, dincolo de asta, personajul este foarte interesant, pentru că el, practic, este un lepegiu, hai să spunem, un mercenar, un om în slujba boierului și a legii de atunci și trebuie să conformeze acestei legi, dar în același timp vrea să facă și educația fiului lui și în același timp simți parcă că în străfundul sufletului lui are și unele ezitări, are și unele înmuieri. El nu este un personaj dur de la un capăt la altul. Și asta mi se pare foarte... Nuanțele astea mi se par foarte interesante. Da.
traseul personajului e, ca să zic așa, împreună cu fiul său, e un drum inițiatic. Și trec ca într-un bas prin tot felul de experiențe, din care tatăl vrea să extragă cât mai mult, să-i dezgăace fațetele vieții în fața copilului, ca să zic așa. Și eu am încercat să speculez cât mai mult nuanțele astea ale umanului, pentru că, altminte, filmul ar fi fost doar o frescă cu două fantoșe care... Superbă din punct de vedere imagine, Superb. da, dar nu trebuie să rămână numai frescă cu imaginea frumoasă. Și era important, așa cum a spus și Radu Jude, era important să găsim lucrurile care sunt valabile și astăzi. Adică e un film de epocă, e cu oameni de acum 100 și mulți ani, dar anumite tare ale gândirii, anumite lucruri din compoziția lor Sunt ale noastre ale tuturor. Sunt permanente, ca să zic așa. Bune sau rele, tot noi suntem, dar eram cu alte straie și cu alte mode. Eu am mai jucat polițiști, întâmplător, și în teatru și în film. Într-un fel mi-a fost ușor să joc misia asta a lui. Dar omul din spatele uniformei ținea de altă epocă și de alte precepte. A trebuit să citesc niște cărți, a trebuit să mă informez, a trebuit să văd tipul de relații care existau atunci. Poate că seamănă lucrurile, dar trebuia să fiu cât mai aproape de zona aceea și mai puțin de zona de astăzi. S-a muncit mult și într-un ritm nebunesc, într-un timp foarte scurt. Un așa film s-a făcut într-o lună, străinii cad pe spate când aud, cred că asta se face în jumătate de an, cum ar fi logic. Dar, din cauza banilor, evident, filmul s-a făcut foarte repede și mai ales cu o echipă, inclusiv actorii, echipa tehnică, toată lumea care era, cum să spun așa, făceau botezul unui film de epocă. Pentru că meseriașii care făceau filme de epocă nu mai sunt, sau sunt foarte bătrâni. Și a fost un pionierat pentru toți. Ușor, jupunele. Așa, să vază lume că ai mers pe jos, nu ca vodă pe cap. Mă doare, nu pot să merg. Lasă, că decât orb și călare, mai bine șchiop și pe jos. Hai! Ușor cu coane, că mă doare rău. Hai, căpăi! Hai la! Hei, hei! Și astfel de pe cal, ați descălecat tot într-un apartament de bloc, un etaj mai jos, sau de fapt un apartament un etaj mai sus decât întâmplarea cheie din filmul lui Radu Muntean. Da, în 6 zile m-am bărberit și am intrat, după o pauză de 6 zile, am intrat în următorul film. Am revenit prin tunelul timpului în contemporaneitate. M-au întrebat mulți cum ai reușit atât de repede. Ești versatil sau ce ai? Zic, nu sunt versatil. Sunt actor, probabil ține de interiorul oricărui actor treaba asta, să treacă de la un rol la altul. Un actor, dacă dimineața repetă Richard al III-lea și seara joacă Casavencu, e ceva nemaipomenit, e altă partitură, altă concentrare. Îi cunoașteți bine pe vecinii dumneavoastră? Pe unii mai bine, pe alții mai puțin bine. Știți cum e. Cunoșteați pe Laura Pascu? Te rog să spui cât mă costă. 4-500. Și cât durează? 2-3 zile. Nu durează mult. Poate pentru că auzim destul de des la tot felul de actori importanți și care ne iau ochii în filmul american, citim că, vai, cum a trăit actorul respectiv cu rolul și în viața de toate zilele, a jucat Hamlet și a fost Hamlet cât l-a jucat, el a fost și în viața de toate zile, poate de acolo lumea se tot minunează, dar, într-adevăr, când sar din teatru în film și din rol în rol, e un pic mai complicat să te culci noaptea cu Hamlet și te scoli dimineața tot cu Hamlet. Important să nu te crezi Hamlet, că ești pierdut. Bine, este și multă mitologie și mult marketing ce ține de Hollywood. Că
celebritățile au studiat nu știu ce feluri personajul, mai mult sau mai puțin adevăr. Important că actoria, până la urmă, dincolo, până la artă, este o meserie, este un meșteșug pe care, dacă ți l-ai asumat, trebuie să-l faci cu maximă seriozitate. Iar eu, în cele 6 zile, m-am odihnit între Aferiu și un etaj mai jos și am început lucrul la Radu Muntean cu repetiții, dar n-am început să filmăm imediat. Și am avut, practic, perioada tampon în care să-mi asum următoarea poveste, următorul rol. Un alt personaj și ăsta foarte interesant, după părerea mea, pentru că este un personaj pe care practic nu prea știu cum să-l categorisești. Nu poți să spui că este un laș, dar nu dă dovadă nici de curaj, dar se lua de piept cu o realitate. Este un om familist, individualist într-un fel, dar care are o deschidere față de exterior, o deschidere superficială în relație cu ceilalți și mai profundă cu cei din familie. Cum vedeți lucrurile astea? Când am citit scenariul și mi-am imaginat cam cum se mișcă, cum gândește personajul, m-am gândit, nu știu de ce, am asociat personajul cu imaginea actorului Michel Piccoli. Și în capul meu a fost că eu să tind să devin Michel Piccoli în rolul ăsta. Bună alegere! Mi-am propus eu o ștachetă. Nu știu dacă am ajuns acolo, mai puțin important. Oricum, un astfel de scenariu este rar în cinematografia noastră. E un tip de film psihologic, un alt soi de minimalist, dacă e să-l considerăm minimalist, filmul neapărat. Și era foarte incitant. Și foarte incitant pentru că ca actor trebuia să joc foarte mult cu foarte puțin text. Și să trăiesc foarte multe situații, chiar situații limită, și să folosesc acumulările. Practic trebuia să fiu expresiv. Care trepidează tot timpul. Și pentru că profesia lui, sau mă rog, treaba lui actuală e de asemenea natură că tot timpul trebuie să fie pe arcuri și să aibă niște relații cu tot felul de oameni, dar și pentru că dă drama respectivă peste el și trepidează pentru că nu prea știe practic ce să facă cu această dramă, cum să o gestioneze. Cred că filmul este despre o soi de pasivitate pe care o avem și noi, și nu numai noi românii. În afară la festival, ziariști sau critici de film considerau că asta e o poveste pur românească, că doar românii pot să stea impasibili, să treacă prin un eveniment atât de tragic. Și am contrazis. Nu cred că e o genă românească în pasivitate. Nu, din potrivă, mi se pare că în România este importată. Pentru că dacă țineți minte și vă gândiți cum era înainte și când spunea lumea, aoleu, e bine în Occident, dar nu are cine să deschidă ușa dacă se întâmplă ceva. La noi, românii, sare, tot blocul sare. Deci, altfel de abordare a acestor relații. Deci nu cred că e tipic românesc, și din potrivă, cred că e tipic occidental. Și cred că ca societate mondială tindem spre însingurare, am senzația. Și prin mijloacele care au apărut moderne, netul, care ne însingurează și mai mult. Și cred că despre asta e vorba, despre un om comun, obișnuit, care are cam tot ce îi trebuie la nivelul lui și vrea să-și păstreze valorile astea mici, câte le are, vrea să le păstreze. Familia, liniștea familiei. E vorba despre pătura medie a societății. Da, pătura medie. Și nu vrea mai mult de la viață, nici mai puțin. Și atunci vrea să se ischiveze de la problemele din jur. Ceea ce se întâmplă destul de des, din păcate, multor oameni. Vi se întâmplă și în viața personală? Mie? Da. Sau vă place să vă implicați în lucruri care nu vă privesc până la urmă? Depinde de starea și de timpul pe care l-am. Uneori mă implic total, alteori fac exact ca personajul, mă fac că nu există problema. Treceți pe lângă. Da. Din păcate, ori că am în mine greșeala asta, ori că m-am contaminat. Acum o să o studiez cu timpul. E posibil sau nu să fie așa cum zic eu?
E posibil sau nu să fie un criminal din bloc? Zi, Sandule, vezi, mă, că eu să te spun? Asta aștepți? Jobul personajului, care o soi de firmă de familie cu soția, de matriculări și de făcut acte auto, este un job adevărat. Am mers cu persoana reală, pe care cred că și cheamă Pătrașcu, nu mai sunt sigur. Am mers câteva zile cu el la munca lui care se întâmplă între toate instituțiile astea de stat, pe la cozi, pe la... E cam De la un liceu la altul, ca de la să un client studiez la altul. tipul de relație, tipul de manifestare unui astfel de om. Pentru că eu nu știam de așa ceva, plus că și Radu Muntean ținea foarte tare, el a ținut oricum foarte tare la toate detaliile din film și cu atât mai mult să aprofundez genul ăsta de meserie, să zic așa. Și a fost fabulos, pentru că omul real îmi explica unde se pun ștampilele, la ce doamnă trebuie să merg, la ce ghișeu, cu care să zâmbesc, cu care să fiu mai dur. Ca și cum v-ați fi apucat de adevăratele de meseria asta. Numai că eu nu știa că eu studiam pe el ca manifestări în orice. Și când spunea bancuri, mă interesa mai mult decât lucrurile care țineau de servicii. A fost o experiență interesantă. L-ați invitat, a fost invitat și el la premieră, că sunt curioasă ce a zis. Adevărat, la premieră n-a fost, dar Radu Muntean a promis că rămăsese oricum stabilit că trebuie să vadă filmul. Și cu siguranță omul ne va acuza că anumite lucruri nu se fac așa cum a făcut în film. Că era foarte profi pe felie. Și acum înțeleg că urmează un film pe care îl faceți până în Carambici. Sunteți prin proces, e de epocă sau e de actualitate? E un subiect contemporan. E un scenariu, să zicem așa, tip Hollywood. E o comedie romantică, un gen care la noi nu s-a prea făcut. Nu e un film muzical, cu toate că multă lume speculează că ar fi muzical. Sunt niște secvențe cu songuri. Cântați? Eu nu. Mi-ar fi dorit. Și noutatea absolută este că pentru film a compus Maica Nafil muzică. Da. Deci în afară de scenariu și regie, a făcut și muzică. El e capabil, el cântă, îi place foarte mult și să cânte și Da. e... Și suntem în plină muncă acum. E o atmosferă foarte plăcută. L-am descoperit pe Nae după foarte mulți ani. Noi am fost colegi foarte apropiați de generație în facultate. Și după foarte mulți ani ne-am întâlnit, am dat castingul, m-a luat și îl descoper cât de fin regizor este. Eu știam filmele, dar nu știam cum lucrează. E o bucurie. Iată un nou motiv să spunem că 2015 e anul dumneavoastră. Și ce se mai ivește la orizont? Am mai dat niște probe, am niște promisiuni. Nu mă pot pronunța până nu e stabilit clar. Spuneți-mi, aveți vreo secvență preferată din cinematograful românesc în care ați jucat, în filme în care ați jucat sau în filme în care n-ați jucat? Vă gândiți așa câteodată la niște lucruri care v-au plăcut, la niște mici... Sunt două monologe care... Mă rog, îmi place mie, că nu e de laudă. Monologul de la A fost sau nu a fost al meu când deschide emisiunea. Și un alt monolog, cred că mult mai celebru și mult mai bun, al lui Ștefan Bănică din De ce trag clopotremitică, în final. Ăla e un film care îmi vine să plâng, mi se ridică părul numai cât pomenesc. Atunci când s-a plecat, i-am văzut câinii amestecați cu păr. Și sânge cu spumă. Am spus Terena Poltronu.
De frică. Ia uite, săracul. I-a furat și pantofii. N-ați avut prilejul să lucrați cu Pintilie, probabil că v-ați fi dorit, dar Nu. e puțin cam târziu. Dar, Și eu am început cam târziu. dar suficient de devreme ca să vi se ofere roluri interesante, să aveți parteneri interesanți. Mă gândesc de pildă că la un moment dat ați tot fost partener cu Luminița Gheorghiu, adică și n-a fost sau n-a fost, era soția noastră, și în Am avut vreo 4 căsătorii. și în Fața Galbenă care râde. Acum nu mai bine minte al patrulea, Ce nu știu, dar da, am fost vreo 4 ori. Și am fost alături cu ea în Aferim. N-a mai fost soția mea de data asta, pentru că ea era soția... Da. Era un citat din Moromeții, era cu Victor Evenciuc. Dar eram împreună pe platou și oricum ne-a bucurat reîntâlnirea. Da, am avut noroc de parteneri. Eu mi amintesc de un filmuleț pe care l-am făcut de mult. Un scurtmetraj făcut de un băiat de la regie, interior și prieten de-a meu, Adrian Pocea. A făcut un film, Gheghina și Soarele, un scurtmetraj, mă rog, cel mai important film din lume. Dintre primele, eu cred că a fost imediat după călătoria la oraș. Da. Atunci îl aveți în filmografie. Da. Dar îl pomenesc pentru că m-am întâlnit acolo cu Coca Blos. Și pentru mine a fost, eram emoționat, eu tremuram pe platou, nici nu prea filmasem, cu Coca Blos nu jucasem în viața mea și eram așa tot ca Varga. Deci a fost așa, un pășit cu dreptul, ca să zic așa, în cinema, apropo de parteneri valoroși. Și culmea că v-ați mai întâlnit cu Coca Blos și n-a fost sau n-a fost, de fapt, numai cu vocea Coca Blos. Cu vocea, ea era după un colț. Era, ca să zic așa, fizic era acolo. Nu era o înregistrare separată. Pentru că și Corneliu Pălumbăi e un perfecționist și nu vrea să facă prostii, nu vrea să se prefacă nimeni. Și era foarte aproape și ne adunam și discutam ce era important. Oricum, apariția ei în film e una din cele mai importante secvențe ale filmului. Așa că... Spuneți-mi, ca actori, în afară de Michel Piccoli, pe care l-ați anunțat, l-ați evocat, cam care sunt actorii care vă plac, care vă emoționează? Cam aveți actori preferați? Nu vorbesc de modele, că asta mi se pare exagerat. Dar fiecare spectator, și noastră în chip de spectator acum, cam ceva plăcea. Am avut modele și am avut, mă rog, faruri, așa, pe care m-am ghidat și era o vorbă când eram student, să te uiți la actorul cu tare și când te uiți la el, îți vine să te lași de meserie, e prea sus. Cam așa de sus era Anthony Quinn, care el rămâne în topul preferințelor mele. Și am înțeles că a jucat într-un film pe care nu l-am văzut, un rol pe care eu acum joc în teatru, în Vizita Bătrânei Doamne. Și de curând am aflat că el a jucat același rol pe care îl joc eu acum. El a jucat cu Sofia Loren. Bine că n-am văzut înainte de a face spectacol. Acum pot o să-l caut să-l văd. Tocmai asta, când mi-a spus de Anthony Quinn, mi-a picat o fisă că sunteți din categoria aia de actori. Din tipul ăla de actor, așa că puteți fi într-un fel mulțumiți. O moleculă de Anthony Quinn să fie fericit. Cine v-a fost profesor la școală, la institut? Demrădulescu. Demrădulescu. A fost la clasa lui Demrădulescu. Da. Și a fost una din clasele importante ale lui. Adică, să pomenesc Maia Morgenstern, Dan Furii, colegii mei. Jucați și comedie pe scenă? Mai mult comedie am jucat decât da. Pentru că dacă e vorba de asemenea formație, mă gândeam că ați avut și o propensiune spre comedie. Apropo de Demrădulescu, da? Nu.
spre norocul nostru am învățat și comedie. Dar la el se învăța teatru. Știu, da. Un bun meșter și cu pilde nemuritoare. Eu mi-amintesc după ani anumite pilde. Când mi-e greu, când concep un personaj, mi-amintesc de pildele lui. Și parcă e lângă mine și îmi spune, fă așa. Și mă ajută foarte mult. Și aveți asemenea pilde, adică puteți să-mi spuneți acum ceva din aceste... Bine, sunt aplicate în general. Aha. Și sunt și spuse în cheie comică, că el întotdeauna vorbea plin de umor. Să zic așa, una din pilde era actorul să nu se ducă spre concluzie, să nu joace concluzia, să joace doar motorul care duce la concluzie. Adică în sensul de a nu te privi din afară, tu ca personaj. E una din regulile de bază și care uneori scapă actorilor. Mie mi-a scăpat uneori și când ajungeam într-o zonă greșită, îl auzeam în ureche și mă corectam. I-am mai fost și la Petre Gheorghiu, cel mai mare preparator pentru admitere la institut, moș metodă. Fetele l-am iubit ca pe tatăl meu și el m-a iubit, era ieșean ca și mine. Eram și sărac și m-a ajutat așa, ca pe un copil de pripas. Da, și eu îl cunosc pentru că eu am terminat liceul la Lazăr, în București, și el avea cercul de teatru de la Lazăr și a pregătit mulți copii care după aia au intrat. Florian Pitiș, Melania Cârge, Stavarache, foarte mulți au trecut în mână generații care după aceea au intrat și sunt actori importanți în teatru. Erau și ofticați la institut, am înțeles că după aia întreba, băi, cu cine te-ai pregătit? Cu nimeni. Băi, cu cine? Nu, Petrică. Și erau nebuniți. Iar cu Petrică. El îi bagă pe toți. Da, e foarte frumos că ne amintim de oameni care nu mai sunt și care au fost atât de valoroși. Un tip de om rar. Bun ca actor, dar imens ca pedagog. Imens. Așa e. Așa e. Ce frumos. Păi, eu nu pot să vă urez decât succes în continuare, să aștept să vă văd la Nea Caranfil și repede un alt rol, deși când am început, înainte să începem interviul, ca să terminăm cum am început, aveați oarece îndoieli, rețineri că lucrurile merg mai greu și cine știe dacă se vor mai iubi. E o loterie. Dacă după a fost în care ne-am zis noi, cei care au jucat, de acum cinematografia noastră, n-am mai prins un rol important, principal, decât anul ăsta. Au trecut aproape 10 ani. Nu se știe câți ani vor mai trece sau câte luni până la următorul rol. Dar eu trăiesc cu speranță. Așa trebuie. Mulțumesc mult! Și eu mulțumesc.